Eu sunt Sunt Vale și scuzați-mi vocea, dar abia m-am trezit. Este ora 6 dimineața și de-aia vorbesc în ger că toată lumea doarme. Astăzi ne jucăm Brawl Stars. Acum am mai făcut niște trofee pentru că aveam... Când eram aici la ăsta și am câștigat ăsta cu fotbal ăsta și mai trebuie să câștig pe Bull, un brawler nou, un beatbox, o mapă nou. Înțelegeți voi, adică avem până sora mea, știți pe unde este. Deci l-a câștigat și pe ăsta și cred că este cam la ăsta ca să câștige pe Ems. Nu știu chiar, că n-am mai vorbit cu ea de mult. Am mai jucat eu meciuri și am făcut de-astea brawl box-uri sau beatbox-uri, cum se numesc ele. Așa că hai să jucăm un joc pe solo. Am mai jucat decât o dată pe solo, dar hai să jucăm pe duo pentru că nu vreau să pierd trofee. Da, și scuzați-vă, sunt foarte răgușită. Da, păi ce să-i fac? Habar n-am de ce m-am sculat la 6 dimineața. Deci, video ăsta eu îl filmez la 6 și eu o să-l postez la 7, adică la 10. Ce vrem? Așa. Bă, dar de ce pe mine vii? Mamă, ce-am pe ăsta, Poco, de-am văzut. Ceapă. Eu sunt foarte răgușită. Bine, acum mi-a trecut. Rosisa. Ce zic aici? Rosisa, Doamne. Ăia fac echipă, mă? Să vedeți ce fac. Pleacă, mă, de aici. Bă, pleacă de aici. Încoa. Mamă, până încoa ca să te pot omorâ. În sfârșit. Rosa a putut-o pe Rosa. Poate facem și rang 10 la Rosa. Le las. Că le las acolo. Da. Nu mă joc fotbal pentru că fotbal e foarte și foarte nu. Da, fotbal e foarte nașpa. Mi-a apărut un skin nou ăsta. E super. Asta zici că e inima lui, dar nu e inima, e... Nu știu ce e. Într-o zi l-am câștigat pe ăsta dintr-un blow box.
și pe asta și pe car, după și pe ăsta, după și pe ăsta și după pe Frank, după pe asta, după pe Bibi. Pare rău de Bibi, că m-am bucurat cel mai tare pentru ea, că îmi place mult. Cred că o să răstrâng mai multe cutii, o să le deschidem pe episodul următor. Astăzi doar o să ne jucăm, să vedem dacă ne pică ceva, dacă nu, aia e. Nu vă dați seama cât de cald e aici? Da, vorbesc foarte încet, scuzați-mă, dar toată lumea doarme acum și da. Revin când mai joc și fac niște niște cutii din alea, Roblox-uri sau cum se numesc ele, naiba. Revin. Am terminat meciul ăsta. Am pe aștept să-l câștig pe Bull. Am cu deja 8 cutii. Revin după ce mai joc încă 3, 4, 5 meciuri. Am făcut deja 10 trofee. Pe 10 trofee. Am făcut deja nivel rosa 10 și mi-a dat din astea. Nu știu cum se numesc. Steluțe din astea roz, habar n-am cum se numesc. Și cred că da, ne dă pe cold dacă facem încă o să mai joc cu rosa, pentru că vreau să o duc la level 15. Cam level 10, 11, 12, 13, 14, 15. Mai trebuie să joc 5 meciuri și revin după 5 meciuri. Cam slăbuț așa, locul 3, n-am. Sper să nu pierd. Please, să nu pierd. Iarăși locul 3. Sper să nu pierd. Iarăși. Ce am spus eu? Măcar mi-a dat -1, nu -1000. Ok, guys. Deci, acum, astăzi vreau să zic că astăzi vreau decât să jucăm meciuri și pe episodul următor o să postăm un videoclip în care deschid astea 8 Roblox-uri.
Deci, ok. Vă mulțumesc pentru atenția acordată. Cu voi a fost Vali. Pa, pa!